putea să desenez cu creionul colorat dacă cu ketchup am reușit să desenez. Așa. Să dăm drumul la video. Nu voi mai folosi scanul ăla în care să-mi arăt fața, deoarece nu pot să-l țin tot video. Adică data trecută am scris sărit cu camera, deoarece n-am putut să pun tot videoul. Tot video, doar 6 minute, așa că vom face fără. Dar nu e mare problemă, deoarece creionul ăsta e pregătit de orice. Iar astăzi m-am gândit să desenăm ce să desenăm? Las că m-am gândit să desenez ceva, dar că nu știu ce să desenez. Ok, stați puțin. Știi ce? Avem un creion cu culorile curcubeului. Da, cea mai grea întrebare din tine. Ce poți desena cu culorile curcubeului? Nimeni nu va ști. O să înțelegeți voi în video ce putem să desenăm. Iar acum hai să începem. O să încep cu roșu. Sper să nu se pună pe verde. Eu nu prea fac creioane colorate, adică am un caiet plin de lucruri doar cu negru. Uai, am făcut deja puțin. Măcar cu creionul ăsta, dacă greșesc, pot să știu că am radieră. Bun. Cred că o să mai trag aici încă. Ia, e roșu. Asta e roșu. Asta e roșu. Asta e roșu. Nu, e roșu. Băi, eu fost acum. Oh, bun, perfect. Nimeni nu o să se aștepte la ce am desenat, deoarece din aia de verde și începem să desenăm ovalul. Am pus și puțin albastru, lasă că va trece. Aia, așa dau eu peste creionul și în plus ovalul ăsta nici măcar cercul ăsta nici măcar nu e oval. Că mă rog. M-am învățat. Bun. Iar aici cu puțină umbră. Așa vom face. Bun. Acum facem cu un albastru așa.
perfecție! Iuhu! Stai că... Mi se ia pe mână? Nu, de ce? Bă, da, dacă îmi dau cu creionul până. Acum nu cu creionul asta. Deoarece eu am văzut că sunt și sprâncene. Oare ce sunt alea? Bun. Și acum iar cu un... Dar încerc să fac un oval mai perfect. Cum să zic? Bun. Atât-ai desenul. Iar acum vă voi pune să vă dați seama ce am desenat. Nu veți reuși niciodată. Toată lumea zice că sunt un curcubeu. Dar nu. Am desenat un ochi. Da, un ochi din anime-uri, dacă nu v-ați dat seama. Am mai făcut niște antrenamente din aur cu un caiet. Stai să-l găsesc. Nu e un caiet de teme. Nu e un caiet de școală. Și dacă ar fi de școală, uitați. Un desen cu ceva o natură cu o insulă, cum să zic. Aici sunt palmieri, soarele, dar bine, desenul chiar n-asta. Ochiul ăsta și da, era unul. Îmi pare rău că sunteți negri și nu vă dați seama ce culoare am folosit eu aici, dar o să vă zic. Aici e roșu, verde, albastru, verde, galben, gri, negru, alb, vișiniu și verde închis. Aici așa, tot verde închis. Da, nu cred că sunt, cum se zicea, pantonist sau cum se zicea. Eu nu cred. Eu văd culorile la perfecție și știu ce culoare. Deci, dați like și subscribe și ne vedem data viitoare. Stai. Să fac cu creionul ori cu mâna. Zic cu ambele.